Cina la cel mai frumos restaurant din București nu e doar o masă, ci o călătorie în timp. Bine ați venit într-un loc unde arhitectura neogotică se întâlnește cu gustul desăvârșit, iar mâncarea este pur și simplu legendară. Acest simbol istoric și-a deschis porțile în anul 1879, devenind rapid sufletul petrecerilor din micul Paris. Dacă pereții ar vorbi, ne-ar povesti cum la aceste mese stăteau odinioară marii noștri scriitori precum George Coșbuc și Ion Luca Caragiale, o fereastră către trecut. Așa arăta carul cu bere în vremurile în care trăsurile dominau calea Victoriei. Vă puteți imagina atmosfera boemă de acum 100 de ani? Istoria continuă și azi. Farmecul locului a atras celebrități precum membrii Rolling Stones, Demi Moore și chiar Nicolas Cage, care a luat cina aici în 2010. Iată-l surprins în interiorul restaurantului. Acesta are și o cramă interesantă, dar hai să trecem la partea cea mai gustoasă. Iată cum arată un adevărat festin tradițional românesc la carul cu bere. Am început ca la carte, cu o ciorbă de fasole cu afumătură în pâine cu ceapă roșie, am continuat cu felul principal, ciolan de porc afumat. Carnea este incredibil de fragedă, iar crusta perfect crocantă a mers uns cu mămăligă, murături, varză călită și hren. M-am alăturat celor peste 1,5 milion de oameni care au adorat acest preparat. Sunt oficial clientul cu numărul 588.496 care s-a bucurat de această specialitate. Istorie în farfurie. Iar la desert nu se putea altfel. Celebrii papanași cu brânză dulce, smântână și dulceață de vișine sau afine. Efectiv divin! Și dacă tot v-am povestit despre istorie, personalități și mâncare, trebuie să știți că la carul cu bere, cina nu este doar despre mâncare, ci și despre spectacol. Atmosfera e vibrantă, încep cu dansuri populare pline de energie și treci la elegantele dansuri de societate, de la horă la vals în aceeași seară, cu o formație dinamică și cu un solist cu o voce incredibilă. Vreți să știți când sunt aceste spectacole? Aici este poza cu programul artistic, puneți pauză la video și verificați orele pentru dansurile populare sau cele de societate, dar partea cea mai frumoasă este că nu ești doar spectator. Membrii trupei sunt foarte prietenoși și invită oaspeții la dans. Ei bine, nici eu nu am scăpat. Iată-mă, a fost un moment super simpatic. Ce-i drept, am fost puțin amețită după atâtea împărtituri, că așa e la noi, cu energie. Vrei să știi mai multe despre România? Distribui acest videoclip, urmărește-mă pentru limba română, locuri de poveste și tradiții.